Se apropie momentul examenelor pentru admiterea la liceu. Elevii vor susține testările la limba străină și probele de aptitudini în perioada 21-24 mai. Pentru admiterea la liceu 2024, testările de limba străină și probele de aptitudini pentru liceele vocaționale începe data de 21 mai și durează până pe 24 mai. Înscrierea se face în zilele de 16 și 17 mai. În perioada 13-15 mai se eliberează anexele fișelor de înscriere pentru elevii sau absolvenții care doresc să participe la probele de aptitudini, la cele de verificare a cunoștințelor de limba modernă sau maternă. Pe 13 mai, inspectoratele școlare vor publica broșura cu informațiile referitoare la admiterea la liceu pentru anul școlar 2024-2025. Broșura conține numărul de locuri disponibile la liceele din județ, specializările, codurile și media ultimului admis în anul școlar anterior. Pentru al doilea an consecutiv, media claselor gimnaziale nu mai este luată în calcul pentru admiterea la liceu. Înscrierile vor începe pe data de 11 iulie, iar repartizarea candidaților va avea loc pe 24 iulie, conform calendarului oficial.